as teachers, lucrurile pe care le învățați de la noi ca învățători, make those your own, make sure they agree with God's Word. vă încurajăm să vi le asumați, să aveți grijă să înțelegeți cum se acordă cu Cuvântul lui Dumnezeu And use them to teach others. și de asemenea sunteți responsabili să le dați mai departe. I was meeting with one of my mentors, spending time with him. De curând m-am întâlnit cu unul din mentorii mei, am petrecut ceva timp. Some of you know him, John Riesinger. Câțiva din voi îl cunoașteți, numele lui este John Reisinger. And I was sharing with him. I said, you know, John, it seems like everything I know I learned from somebody else. Și am spus, ei bine, John, știi că parcă tot ceea ce știu mi se pare că am învățat de la altcineva. And I just don't feel good using it because I learned it from everybody Și else. simt că nu-i bine să folosesc aceste cunoștințe cu alții, pentru că le-am luat și eu de la alții. He said, oh, Dave, don't worry about that. Și mi-a spus, Dave, nu te îngriji de asta. He said, everything you have, you've ever either begged, borrowed, or stolen. Mi-a spus, oricum, tot ce ai, fie ai cerut, Except your sin, and that's original. fie ai cerșit, fie ai împrumutat, fie ai furat. Mai puțin păcatul tău cu care te-ai născut. So feel free to use what we share with you. Așa că simțiți-vă liber să folosiți materialele și învățătura pe care o împărtășim. We're going to study marriage and family this week. O să studiem și familia și căsnicia în această săptămână. And it's a subject that's vital to everyone. Subiectul este esențial, vital pentru toți. And hopefully it'll apply to your life, but also you can teach it to help others. Și mă rog ca lucrurile acestea să le aplicați în viața dumneavoastră, ca mai apoi să le puteți da în continuare. The first lesson is about the biblical basis of marriage. Prima lecție are în vedere fundamentul biblic al căsniciei. So I'll start this way. Have you ever tried to operate something that you really didn't understand how it operated? Aș vrea să vă întreb ceva. Ați încercat vreodată să folosiți ceva, să porniți ceva și nu știați cum să folosiți acel lucru? A couple years ago, a black tribal man from Africa was brought to our country. Cu câțiva ani în urmă, un om de culoare neagră a fost adus în Statele Unite. And this rich family tried to befriend him. Și această familie care l-a găzduit a încercat să se împrietenească cu el. Era o familie bogată. They want him to feel comfortable in our country. Și ei ar fi dorit ca acest om să se simtă bine în țara lor. În țara lor de unde, în Statele Unite. So they had a brand new beautiful car. Așa că aceștia aveau o mașină nouă, frumoasă. And they gave the keys to him. Și i-au dat cheile. Said you can drive it while you're here. Și i-au spus, ei bine, poți să conduci această mașină cât ești la noi. So the very first day, așa că din prima zi, he got in the car and he started the engine. S-a urcat în mașină, a pornit motorul. He put it in gear. L-a băgat în viteză. He raced down the road off the street. A plecat pe drum și a sărit peste stradă. Hit a building with the car, hit a telephone pole with the car. A lovit o clădire și mai apoi un stâlp. And drove the car into a lake. Și mai apoi a băgat mașina într-un lac. He almost destroyed that car totally. Aproape că a distrus-o în totalitate acea mașină. Because he didn't know how it operated. Pentru că nu știa cum operează o asemenea mașină. Now you know the primary problem in families is today. Știți că problemele fundamentale în familiile noastre astăzi people don't know what marriage is, este că oamenii nu știu ce-i căsnicia, or how God designed it to operate. Nici felul în care Dumnezeu a proiectat-o ca să funcționeze. And so they're making a total wreck of their marriage and family.
Și în felul acesta își distrug căsniciile și viețile. We will learn from God this week so we can do it to honor Him. Săptămâna aceasta vom învăța din Cuvântul lui Dumnezeu despre căsnicie și felul în care îl putem onora pe Dumnezeu în familia noastră. The first thing we must realize is that marriage originated with God. Primul lucru pe care trebuie să-l realizăm este că căsnicia are origine divină. And just so you know, I'll be working right down through the outline. Și eu sunt pe fază să vă arăt că urmez cu conștiinciozitate schița. You good with that? See the major point one? Observați primul punct principal. Under A, I say marriage is not a good idea, which our ancestors thought up. La punctul A scrie căsătoria sau căsnicia nu este doar o idee bună sau o idee bună pe care au avut-o strămoșii noștri. So in contrast to what many people in the world believe, În contrast cu ceea ce cred majoritatea oamenilor din lume, marriage is not something that people in ancient history invented. căsnicia nu este ceva ce oamenii din istoria antică au inventat. They weren't traveling down the road of history. Nu înseamnă că au călătorit de-a lungul timpului în istorie And say, wow, if this lady was with me, I could do better. și au ajuns la concluzia că dacă tot doamna asta a trăit cu mine, cred că aș putea îmbunătăți cumva tiparul. Yeah, she could feed me and I could spend more time fishing. Ea ar putea să mă hrănească, eu aș putea să merg mai mult la pescuit And I'd have somebody to hang around with. și aș putea să am pe cineva pe lângă mine. They didn't invent marriage, okay? Deci nu oamenii au inventat căsnicia. If marriage was a human invention, Dacă căsnicia ar fi fost o idee omeniască, then what could human beings do with marriage? oare ce ar putea face ființele umane cu căsnicia? What could they do? Ce ar putea face ei cu ea? Our brother just got married, August 28th. Fratele nostru tocmai ce s-a însurat în august, în ziua 28. If he and his bride came up with this idea of marriage, Dacă soția, mireasa lui, ar fi venit cu ideea asta a căsniciei, what could they do with it next year? ce ar putea face cu ea anul viitor? Cu ideea sau cu nevastă? With the idea or with the wife? Say it again. With the idea or with the wife? With the concept of marriage, with their marriage. Această idee sau cu conceptul căsniciei. My point is, what if they said next year, well, we want two other people to be involved in our marriage? Dacă anul viitor ei s-ar gândi, păi am vrea încă alți doi să facă parte din căsnicia noastră. Now 4 of us will be married to each Și other. atunci 4 vom fi căsătoriți, Menaj la papă. cu unii cu alții. And what if one of them thought, well, I kind of like a lady too, and so his wife wanted to marry a lady Și too. cineva să zică, păi mai place de o doamnă și vrea să ne căsătorim și cu ea. You understand what I'm saying? Înțelegeți ce spun? If we thought up the idea of marriage, Dacă noi am fi inventat gândul căsniciei, then we can choose what to do with marriage. right? atunci am putea alege ce să facem cu căsnicia. We can choose to throw it away, and Am putea alege să o aruncăm, we can have it be between 2 men or 2 women. am putea avea o căsnicie între doi bărbați sau între două femei. So it could change at any time if Ar people in putea the să world se invented schimbe it. oricând dacă omul ar fi inventat căsnicia. You need to understand that because that's what's going on in the world today. Și trebuie să înțelegeți asta pentru că, de fapt, So asta se întâmplă în lume. it's critical for you to understand that this is not some type of social invention of man. E critic să înțelegem că mariajul, căsnicia, nu este o invenție omeniască, un produs al gândirii omenești, Marriage originated with God. ci căsnicia originează, vine de la Dumnezeu. And since marriage originated with God, Și de vreme ce căsnicia are origine divină, God is the one who has the authority of regulating it,
atunci Dumnezeu este Cel care are autoritatea de a-i stabili cadrul, describing what it is, de a descrie, a defini ceea ce este and telling us how it properly functions. și a ne spune cum funcționează cel mai bine. As men who are involved in ministry and discipling other people's lives, Ca oameni, bărbați care vă implicați în ucenicia altor persoane, you're going to be working with a lot of people with marriage problems. veți lucra cu diferiți sau cu mulți oameni care au probleme în familie, în căsnicie. One thing you must impress upon them very early. Un lucru trebuie să-l imprimați în mintea lor încă de la bun început. Marriage originated in the mind of God, in the heart of God. Căsnicia originează în mintea lui Dumnezeu, din inima lui Dumnezeu. Therefore, it obtains its aim and purpose from God. De aceea își obține scopul și direcția de la Dumnezeu. Now, a helpful passage for you as you teach this to people will be Genesis 1, verse 26 through 28. Un pasaj care vă va ajuta atunci când veți învăța acest subiect este Geneza, capitolul 1, versetele 26 la 28. Turn there briefly and someone read Cineva să that. citească acest pasaj, Geneza 1, 26 la 28. And I'll try and establish the point I'm making in another way. Și voi încerca să mai clarific punctul acesta printr-o altă modalitate. Apoi Dumnezeu a zis să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. El să stăpânească peste peștii mării, peste păsările cerului, peste vite, peste tot pământul și peste toate teritoriile care se mișcă de pământ. Dumnezeu a făcut pe om după chipul său, l-a făcut după chipul lui Dumnezeu, parte bărbătească și parte femească l-a făcut. Dumnezeu i-a binecuvântat și Dumnezeu le-a zis, creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul și supuneți și stăpâniți peste peștii mării, peste păsările cerului și peste orice de teritorie care se mișcă de pământ. Mulțumim. Now, please notice that men and women were created as image bearers of God. Vă rog să observați că bărbații și femeile au fost creați purtând chipul lui Dumnezeu. They are to be reflections of Him. Ei sunt chemați să îl reflecte pe Dumnezeu. Also realize that men and women were not created to be independent and autonomous beings. Trebuie să înțelegem că bărbații și femeile, sau bărbatul și femeia, nu au fost creați ca să funcționeze în mod independent, să fie ființe independente și autonome. So they weren't created to operate on their own in life. Deci nu au fost creați ca să opereze de la sine în viața aceasta. If you will notice, they were created to be dependent beings. Dacă observați, veți vedea că ei au fost creați să fie ființe dependente. Beings who function by a counsel, by a word that came from God. Ființe care funcționează prin sfatul și cuvântul care vin din partea lui Dumnezeu. Look closely at verse 28 with me. Observați cu atenție versetul 28. God blessed them Dumnezeu i-a binecuvântat and said to them, și le-a zis, be fruitful and increase in number, creșteți și înmulțiți-vă, fill the earth and subdue it. umpleți pământul și supuneți-l. I want to ask you a question. How did God bless them? Aș vrea să vă pun o întrebare. Cum i-a binecuvântat Dumnezeu? Stare right at the passage instead of at me. Nu vă mai uitați la mine, uitați-vă la pasaj. Look at that passage. La versetul acesta. God blessed them. Cum i-a binecuvântat Dumnezeu? It's very simple and plain. E simplu, e I'm clar. not trying to trick you. Și nu încerc să vă păcălesc. To grow. This is the command. How did He bless them even before that? Dar cum i-a binecuvântat înainte de asta? To enjoy everything. Okay. Look real close at that passage. Uitați-vă I mai know, mult la I- pasaj. Maybe it's Bethuel you're looking at. He's so handsome.
Poate că nu vă uitați bine pe altundeva și trebuie să vă uitați mai bine în pasaj. Look at the text, Genesis 1:28. Geneza 1:28, e acolo. E binecuvântat să aibă chipul și înfățișarea Domnului. He blessed them by having the image of God. Okay, that happened before. Asta s-a întâmplat înainte. But look at it. Does it say God blessed? Does it say God blessed them and said to them? Spune oare Dumnezeu i-a binecuvântat și le-a zis? Le-a vorbit. He talked to them. Listen, don't take it for granted. God blessed them by speaking to them. Vă rog, nu luați asta cu ușurință sau ca de la sine. Dumnezeu i-a binecuvântat prin faptul că le-a vorbit. God spoke to them. Dumnezeu le-a vorbit. Și au înțeles. God spoke to them and he said, be fruitful and multiply and increase in number, right? Dumnezeu i-a binecuvântat și le-a zis, creșteți, înmulțiți-vă și umpleți pământul. Isn't it interesting to you that what everyone in the world thinks is just natural, God had to instruct this first couple to do? Nu e uimitor faptul că ceea ce pentru toată lumea este natural, Dumnezeu a trebuit să instruiască primul cuplu. God said to have sexual intimacy and reproduce. Dumnezeu le-a spus să aibă relații sexuale și în felul acesta să se reproducă. We seem to think that that's all by instinct. Noi tindem să credem că totul se desfășoară prin instinct. God's instructing them to be intimately involved with one another and Dumnezeu reproduce i-a other image bearers. Dumnezeu i-a instruit să aibă relații intime și în felul acesta să se reproducă și să umple pământul cu chipul lui Dumnezeu. Until God blessed them by instructing them how to operate, they didn't know how to function in the world. Până Dumnezeu să îi binecuvinteze prin faptul că le-a vorbit cum să se desfășoare, cum să funcționeze în lume, ei nu știau. We seem to have come to a place with the rest of the world where we want to shelf God and not allow Him the place He deserves in life. Pare că și noi, împreună cu restul lumii, îl punem pe Dumnezeu pe un raft și nu-L lăsăm să aibă locul central pe care îl are în instruirea noastră. Listen, don't forget, behind everything you know in life, Nu uitați, în spatele a tot ceea ce cunoașteți din viața aceasta, there stands the great reality, it's God. stă realitatea măriață a lui Dumnezeu. Yeah. God goes on and He instructs them, I want you to subdue the earth, I want you to have dominion. Dumnezeu îi instruiește spunându-le, vreau să supuneți pământul, vreau să aveți stăpânire, domnie. So you see what we're learning? Mankind was created to function by this word that's communicated to them from God. Observați, Dumnezeu a fost, omul a fost creat ca să funcționeze potrivit cu cuvântul acesta lui Dumnezeu care vine. Man leans more heavily on God than you've ever imagined. Omul se sprijină mai mult pe Dumnezeu decât vă puteți imagina. He's the creator and sustainer. El este creatorul și susținătorul. He's our all in all. El este totul în toți. And this man was created for a life of joyful, grateful dependence upon Him. Și acest om a fost creat pentru o viață plină de bucurie și dependentă de Dumnezeu. Therefore, whenever people try to live on their own, De aceea, ori de câte ori oamenii încearcă să trăiască prin puterea lor sau de unii singuri, whenever they move out
side of this counsel that comes from God. Ori de câte ori ei se mișcă și ies din sfatul lui Dumnezeu, Whenever they come up with their own way of living in this world, ori de câte ori deslușesc sau încearcă ei căile lor proprii pentru a trăi în lumea aceasta, they are doomed and they are bound to fall and fail miserably. ei sunt sortiți pierzării, vor cu siguranță cădea și vor trăi într-un mod nenorocit. That's revealed to us in Genesis 3, right? Și toate acestea ne sunt descoperite în Geneza. So from the very beginning of creation, God's word was absolutely essential for human existence. De la bun început, încă de la creație, cuvântul lui Dumnezeu este absolut esențial pentru trăirea noastră. That need did not begin with man's fall into sin. Să știți că această nevoie după cuvântul lui Dumnezeu nu a început de la căderea omului în păcat. For man was created a dependent being, not an independent being. Pentru că omul a fost creat ca ființă dependentă de Dumnezeu, nu ca o ființă independentă. Life without God would be absurd for man. Viața fără Dumnezeu ar fi absurdă pentru om. Because you see, the capacity for knowledge is derived. Pentru că capacitatea de gândire, de cunoaștere a noastră este derivată. Knowledge is just not native in our mind. Cunoașterea nu este nativă minții noastre, It's gained through God and His grace to us. ci ea vine prin harul lui Dumnezeu care ni se acordă. So that means from creation on, man was made to be directed by this counsel that came from outside of him. Omul a fost creat încă din creație pentru a fi direcționat de sfatul lui Dumnezeu. He was to be directed by that word from God. Right? Trebuia să se lase condus de cuvântul lui Dumnezeu. Now, I said all of that to make this point about marriage. Acum am spus toate acestea pentru a sublinia următorul aspect despre căsnicie. Marriage not only originated from God, Nu doar că căsnicia originează din Dumnezeu, it's designed to function in line with God's word. ci este proiectată ca să funcționeze după tiparul cuvântului lui Dumnezeu. Only when people carry out marriage in a way which agrees with the word and way of God, Numai atunci când oamenii își conduc căsnicia după voia și planul lui Dumnezeu, are they able to enjoy the pleasure of God sunt capabili să se bucure de plăcerea lui Dumnezeu and have a marriage that succeeds in the eyes of God. și să aibă o căsnicie care are succes în ochii lui Dumnezeu. Only then can they know what He really intends for them. Numai atunci ei pot ajunge să cunoască ceea ce Dumnezeu a intenționat pentru ei. The next thing we need to understand, major point 2, Următorul lucru pe care trebuie să-l înțelegem este punctul al doilea. marriage is a covenantal relationship. Căsătoria este o relație de legământ. Turn to Malachi chapter 2. Ne uităm la Maleachi, capitolul 2. In this context, God is pronouncing judgment on Israel. În contextul acesta, Dumnezeu pronunță judecata asupra lui Israel The judgment's because Israel had broken faith with God. din cauza că Israelul a încălcat, s-a dovedit necredincios față de Dumnezeu. One of the symptoms of that is that they had broken faith with each other in marriage. Și unul din simptomele acestei încălcări consta în faptul că ei au fost necredincioși unii altora în căsniciile lor. Someone read verse 13 and 14. Cineva să citească versetele 13 și 14. Iată acum ce mai faceți.
Acoperiți cu lacrimi altarul Domnului, cu plânsele și gemete, așa încât El nu mai caută la darurile de mâncare și nu mai poate primi nimic din mâinile voastre. Și dacă întrebați pentru ce, pentru că Domnul a fost martor între tine și nevasta din tinereța ta, căreia acum nu ești credincios, măcar că este tovarășa și nevasta cu care ai încheiat legământ. Very clear at the end there that your wife is your partner, part of your marriage covenant, right? Este foarte clar în textul acesta că nevasta este parte dintr-un legământ al căsniciei. So according to the scripture, marriage is understood in a covenantal context. Potrivit Scripturii, căsnicia este înțeleasă în contextul unui legământ. You are married, our brother, newly married, Fratele nostru care s-a căsătorit de curând is married because he made a covenant with his bride. este căsătorit pentru că a făcut un legământ cu mireasa lui. Now under point B, I put Genesis 15 down and Genesis 31. La punctul B, vedeți, avem ca texte Geneza 15 și 31, Because they give us examples of a covenant. pentru că textele astea ne dau exemple despre ce înseamnă un legământ. Unfortunately, we don't have time to investigate everything involved in making a covenant. Din păcate, nu avem timpul necesar pentru a ne uita la toate aspectele legământului, We'll look at a few critical aspects, dar ne vom uita la câteva aspecte critice. but I encourage you to take these texts and think deeply about what's involved. Dar vă încurajez să luați aceste texte și să le digerați, să meditați asupra lor într-un mod profund. Let's go to Genesis 15 first. Să ne mergem prima dată la Geneza 15. This is a very significant passage to investigate anytime you think about this subject. Acest pasaj este unul semnificativ ori de câte ori te gândești la subiectul legământului. Here we find God made a covenant with Abraham. Îl găsim pe Dumnezeu care face un legământ cu Abraham. This covenant involves God's promise to bless him with a seed. Acest legământ include promisiunea lui Dumnezeu de a-l binecuvânta pe Avram cu o sămânță To make him into a great nation who would possess a great land. și de a-l transforma într-o națiune sau un popor mare care avea să posede o națiune frumoasă, o țară frumoasă. Abraham was aging. The clock of his life was winding down. Avram îmbătrânea, ceasul vieții sale se apropia de sfârșit. His ability to reproduce children seemed to be passing the point of no return. Capacitatea lui de a da naștere sau a contribui la nașterea unor fii pare că a trecut și că nu mai există putere de întoarcere. And he wonders to God, how do I know your promise to me will come Și true? el se întreba înaintea Domnului, oare cum pot ști că promisiunea aceasta a ta va deveni realitate? In light of that, somebody read God's response to Abraham, verse 9 through 18. În lumina aceasta, cineva să citească răspunsul lui Dumnezeu de la versetul 9 la 18, Through 18. Da. de la 9 la 18, cu voce tare cineva să citească. Domnul i-a zis, ia-vă în casă de 3 ani, o casă de 3 ani, un gherbec de 3 ani și o ciuciuleac și un pui de porumbel. Avram a luat toate dobitoacele acestea, le-a despicat în 2 și a pus fiecare bucată una în fața alteia, dar păsările nu le-a despicat. Păsările răpitoare s-au năpustit peste stârburi, dar Avram le-a izgonit. La apusul soarelui un semn adânc a căzut
Și iată că l-a apucat o groază și urmare cu tremur. Da, aici? Până la 18. Și Domnul a zis lui Abraham să știi hotărât că sămânța ta va fi străină într-o țară care nu va fi a ei, acolo va fi robită și o vor apăsa greu timp de 400 de ani. Dar pe neamul căruia îi va fi roabă, îl voi judeca eu și pe urmă va ieși de acolo cu mari bogății. Tu vei merge în pace la părinții tăi, vei fi îngropat după o bătrânețe fericită, în al patrulea neam, ea se va întoarce aici, căci nelegiuirea amoriților nu și-a atins încă vârful. După ce a asfințit soarele, s-a făcut un întuneric adânc și iată că a ieșit un fum ca dintr-un cuptor și niște flăcări au trecut printre dobitoacele despicate. În ziua aceea, Domnul a făcut un legământ cu Abraham și a zis: seminției tale dau țara aceasta de la râul Egiptului până la râul cel mare, râul Eufrat. Amin. Mulțumim, frate. Now, let's just narrow it down by isolating our attention on the words, the Lord made a covenant with Abram. Reducem atenția noastră în mod special la aceste cuvinte. Domnul a făcut un legământ cu Avram. I want you just to grasp the significance of the words made a covenant. There's two Hebrew words there. Îmi doresc să pătrundem semnificația celor două cuvinte ebraice, a făcut un legământ. Those words are key to understanding covenant. Sunt două cuvinte cheie pentru a înțelege legământul. Covenant is the word bereth. Legământ vine din ebraică berit. And it simply means a treaty or an alliance. Și el înseamnă la rădăcină un copac sau o alianță. When that word is used, Un tratat sau o alianță, scuzați-mă. when that word is used to speak of something which takes place between two nations, Este vorba de ceva ce se întâmplă între două națiuni. it represents a treaty, alliance, or a friendship. Reprezintă un tratat, o alianță sau o prietenie. You have that with the European Union nations. Dumneavoastră aveți un asemenea tratat cu Uniunea Europeană. When it's used to picture what's taking place between individuals. Dar acesta poate avea loc și între doi indivizi. It speaks of a pledge that you make, a binding oath or promise. Înseamnă un jurământ care te leagă sau o promisiune. When it's used to speak of what takes place between God and man, Când ne uităm la felul în care relația are loc între Dumnezeu și om, a covenant is accompanied by signs and sacrifices, a solemn oath with a seal, things like that. vedem că un legământ este însoțit de semnul legământului și pecetia legământului și alte aspecte. There can be blessing for keeping the covenant, Pot fi cursing for not. binecuvântări pentru păstrarea legământului și blesteme pentru încălcarea lui. But I just want you to catch the sense that comes out of this word. It's just, this is Dar the sense of the word. îmi doresc să prindeți sensul cuvântului. Language scholars think that possibly it grew out of an Assyrian word which meant to bind. Lingviștii sunt de părere că acest cuvânt vine din limba siriană, cuvânt care înseamnă a lega sau legătură. Others say maybe it came out of an Akkadian word which means to establish a legal situation with testimony of oath. Alții sunt de părere că acest cuvânt vine din limba acadiană, care înseamnă o legătură legală care este însoțită de mărturii legale. Others say it came out of an Akkadian word or two that actually indicates putting shackles on someone, fettering them. Alții cred că vine din aceeași limbă acadiană care înseamnă a pune niște legături la încheietura mâinii, a lega strâns mâinile acestea.
So in all this, you get this sense that holds you, it binds you, it restricts you. În toate acestea ne dăm seama că acest cuvânt are de a face cu un lucru care te leagă, te strânge, te restricționează. It restricts you to the alliance you've entered into. Te restricționează sau în limitele alianței în care ai intrat. Now the other word has this concept to it. It means to cut off, to cut down, or to cut up. Cuvântul celălalt, karat, din ebraică, înseamnă a tăia. Acum, a tăia și a da la o parte. So a covenant means to cut a covenant. To make a covenant, means to cut a covenant. De fapt, a încheia un legământ înseamnă a tăia un legământ. This cutting aspect and the bond of blood which are involved in the covenant is very important. Această tăiere în legământ care creează legătura este extrem de importantă. Every time we read the Word of God and think of a covenant, de câte ori citim Cuvântul lui Dumnezeu și ne gândim la legământ, it's important to remember a covenant was cut. Trebuie să ne aducem aminte că un legământ este tăiat. And blood was shed, right? Și sânge era vărsat. We know from Leviticus 17:11, life is in the blood. Știm din Levitic 17 că viața stă în sânge. So to make a covenant in its original sense, a face un legământ în sensul original, meant to make an alliance or an agreement, înseamnă să închei o alianță sau să faci o înțelegere. Originally by cutting animals and passing between the pieces. Și de obicei se tăiau animalele, se puneau bucățile lor în mod separat și se trecea prin mijlocul acestor bucăți de animale. And originally you would pass between those pieces that were cut. Trebuia să treci prin aceste bucăți care au fost tăiate. To pledge yourself to faithfulness to that covenant. Și în felul acesta te jurai să fii credincios acelui legământ. Okay. If that faithfulness was broken, dacă credincioșia aceasta ar fi fost încălcată, the person that broke it was calling upon himself the same fate that had come to those animals. Persoana care încălca credincioșia acestui legământ cerea asupra ei să vină soarta acelor animale care au fost despicate, să vină peste el, să fie la fel ca aceste animale despicate. So in ancient times, two people would cut a covenant and they both pass through here. Deci în vremurile antice, când doi oameni încheiau un legământ, puneau aceste bucăți de animale tăiate și mai apoi treceau printre ele. They're saying, if I don't keep what we just agreed to, și prin asta ei spuneau, dacă nu mă țin de legământul pe care l-am încheiat, let this take place in my life. Asta, ce s-a întâmplat cu animalele astea, să se întâmple cu viața mea. So a covenant represents a pledge or a promise of life and death. Deci un legământ este o juruință care te leagă pe viață și pe moarte. This is a very, very weighty concept, right? Este un concept foarte important, foarte greu. And we must keep this deeply embedded in our hearts and minds as we enter into a covenant of marriage. Și noi trebuie să înțelegem conceptul acesta foarte adânc în inima noastră când pășim în legământul căsniciei. Some of you guys are pastors. You marry other couples. Unii din voi sunteți păstori și ați căsătorit pe alții. You need to understand the weightiness of what you're doing. Trebuie să înțelegi greutatea
a ceea ce realizezi And they need to understand the weightiness of what they're getting involved in, și right? de asemenea cei ce se căsătoresc trebuie să înțeleagă realitatea a ceea ce fac și greutatea acestei realități. Let's move on to Genesis 31. Trecem la Geneza 31. This is a further example of a covenant. Avem aici un alt exemplu al legământului. I'm going to move through this quickly and again encourage you to re-study it. Și voi trece repede prin acest pasaj, dar vă încurajez să studiați pasajul. Basically what we're working here is verse 43 through 55. Ceea ce facem este să ne uităm asupra versetelor 43 la 55. Covenant made between Jacob and his father-in-law Laban. E vorba de legământul care a fost făcut, încheiat între Iacov și Laban. You know the story. Jacob had left Laban rather hurriedly. Vă aduceți aminte de istoria acestei relatări? Iacov a plecat, l-a părăsit pe Laban. Laban's attitude had changed towards Jacob. Și mai apoi atitudinea lui Laban care s-a schimbat împotriva lui Iacov. So Laban pursues Jacob, he overtakes him, and he makes a covenant with him. Așa că Laban pornește în urmărirea lui Iacov cu dorința de a-l prinde, reușește să-l prindă și acolo încheie un legământ. The story then is verse 43 to 55. Și istoria continuă în aceste versete 43 la 55. In that account, we can see even more aspects involved in a covenant. În această relatare putem observa ceva aspecte adiționale cu privire la ce înseamnă un legământ. Look quickly at verse 49-50 and verse 51 through 53. Să ne uităm repede la versetele 49-50 și de la 52 la 53. You will notice there is a witness to their covenant. Observați că există un martor al legământului lor. It's God. He's called to be the witness of that. Este Dumnezeu. El este chemat să fie martorul legământului. And so those who enter into a covenant agreement, Așadar, cei care intră într-o înțelegere de legământ are subject to God's judgment if either one breaks the terms of that covenant. sunt pasibili sau subiecții judecății lui Dumnezeu dacă încalcă acel legământ. Think about that. When our brother got married, I was 28. I'm thinking about that. Gândiți-vă. And he still thinks about smiles about it. Gândiți-vă ce s-a întâmplat cu fratele nostru care s-a căsătorit acum de curând. But, you know, humanly we think, well, it's just the pastor there and my bride-to-be and me. Din punct de vedere omenesc, îl vedem acolo pe păstor, e și miriasa și suntem noi. There was someone else present there. Dar acolo a mai fost prezent cineva. God was there. Dumnezeu a fost acolo. God was the witness that day. Dumnezeu este martorul acelei zile. He was the witness of the vow, the covenant, the promise, the obligation they entered into with each other. Este martorul legământului, al peceții, al jurământului, al promisiunii, al obligației pe care ne-am asumat-o atunci. So in simple terms, Laban and Jacob were saying to each other, Așadar, în modul cel mai simplu, Laban și Iacov îi spuneau unul altuia, since God is the witness of this covenant, de vreme ce Dumnezeu este martorul acestui legământ, if I break the terms of this covenant, I'll be subject to the judgments of God. dacă eu voi încălca termenii acestui legământ, voi fi pasibil, voi fi subiectul judecății lui Dumnezeu. And since this covenant was cut in blood, Și de vreme ce legământul era tăiat cu sânge, since it required the giving up of life, de vreme ce el era încheiat prin darea unei vieți, I understand that God can require my life. if eu I don't keep this înțeleg covenant. că Dumnezeu îmi poate cere viața mea dacă încalcă acest legământ. Okay, you can go on and look at verse 53, the latter part.
Puteți merge mai departe din versetul 53 See a solemn oath or a vow is taken. și observați o juruință solemnă care are loc acolo. Verse 54, a sacrifice is offered. That's part of Versetul the covenant. 54 are loc o jertfă ca parte din legământ. There again, we remember the words to cut a covenant. That's what it means. Ne aducem aminte de cuvintele acestea, a tăia un legământ. Asta înseamnă. And the implication is made then on the pain of death. Și implicația este că e vorba de viață și moarte. There is a sense in which you can say to make a covenant is to take a walk into death. A face un legământ, într-un anumit sens, înseamnă a păși, a face a merge prin moarte, a trece prin moarte. For the blood of the sacrificed animals represented life and the giving up of life. Pentru că sângele acelor animale reprezintă viața și darea vieții, vărsarea de sânge. And with the multiple animals sacrificed, as we saw in Genesis 15, Și cu sacrificiile multiple care au avut loc, așa cum vedem și în Geneza 15, we have a picture of their lives being given up, right? avem imaginea aceasta a faptului că viața a fost dată. But as that blood runs and trickles, it's intermingled with the other blood of life, right? În timp ce sângele lor curgea și se amesteca cu sângele celorlalte animale. Let me say something, guys. Marriage is me dying to me, myself, and I. Aș vrea să vă spun un lucru. Căsătoria înseamnă ca eu să mor față de mine, față de eul meu, față de mine însumi. And I'm brought into a life as a we. Și sunt adus la o viață nouă care înseamnă noi. Think this thought about Genesis 2, verse 20 through 23, Adam and Eve coming out of him. Ne gândim la Geneza 2, versetele 22 și 23, când Eva vine din Adam. Adam went to sleep that day as an I. Adam s-a dus la culcare în acea zi ca eu. He woke up as a we. S-a trezit ca un noi. For now, two were one. Pentru că de acum doi erau unul. And so what two people who enter into a covenant with each other are actually saying, Și atunci când doi oameni intră într-un legământ unul cu altul, ei de fapt spun, they're saying this whether they use the words in their vows or not, fie că folosesc cuvinte pe buzele lor sau nu, our lives will become one. viețile noastre devin una singură. For I will sacrifice my life to keep this covenant agreement that I Pentru made că with eu you. îmi voi sacrifica viața ca să păstrez acest legământ. And if I break the terms of this covenant, Iar dacă încalc termenii acestui legământ, again, what happened here, let it happen to me. ceea ce s-a întâmplat acolo, să se întâmple. So the animal sacrifices spoke of this fearful consequences for any person who didn't keep their part of the covenant. Sacrificiile animale vorbeau despre consecințele care se vor abate asupra oricărei persoane care încalcă legământul. I'm not trying to scare you away from marriage, Mom. Nu încerc să te sperii și să nu te mai căsătorești. I'm just making sure you understand it rightly. Vreau doar să mă asigur că înțelegi bine ce vorbim. Okay. So biblically, a covenant is the most solemn pledge anyone can ever enter into in life. Din punct de vedere biblic, legământul este jurământul cel mai solemn pe care îl poate da cineva. For when two people enter into a covenant, Când doi oameni intră într-un legământ, the covenant of marriage I'm talking about, mă refer la legământul căsniciei, neither one belongs to himself or to herself
alone. Niciunul nu-și mai aparține lui însuși de unul singur. They make an obligation to become covenant partners Ei s-au supus obligației de a deveni parteneri de legământ and to live as a we și să trăiască de acum înainte ca noi instead of an I. în loc de eu. In the covenant of marriage, two people then become one. În legământul căsniciei, doi oameni devin una. And they make an obligation which literally requires their life to break it. Și ei se supun unei obligații care, în mod literar, le cere viața. You say, Brother Dave, that's crazy. I've never seen anybody die, and I've seen lots of divorces. Poate că veți spune, frate Dave, ceea ce spuneți dumneavoastră e radical, e nebunesc. N-am văzut pe nimeni să trăiască așa dându-și viața. În schimb, am văzut o mulțime de divorțuri. That's just because you didn't look close enough. Asta e pentru că nu v-ați uitat cu atenție destul. I watched them die. Eu am văzut pe mulți murind. Mentally, emotionally, spiritually. Mental, emoțional, spiritual, They become non-functioning beings in society. au devenit nefuncționali în societate. Brother Brad can testify to this. Fratele Brad poate să mărturisească despre asta. They would call me from work. They would call me from their work. Mă sunau de la lucrul lor, de la servici. They divorced their wife. Au divorțat de soția lor. They'd say, Brother Dave, I can't think anymore. I can't do my work anymore. Și îmi spuneau, frate Dave, nu mai pot să-mi fac lucrarea, nu mai pot să gândesc. I don't even want to leave here and go home. Nici măcar nu mai vreau să plec, să mă duc acasă. I don't want to stay here because I can't even do the work. Dar nici nu pot să stau aici, că nu pot să-mi fac lucru. And they had died in every aspect of their life, Și au murit în fiecare aspect al vieții lor. except physically. Mai They were a puțin dead fizic. man walking around in a body. Sunt oameni morți care umblă pe stradă. So it takes place. Să știți că se întâmplă lucrurile astea. And it's a grave, grave consequence. Și sunt niște consecințe foarte grave. Now, God says marriage is established by a covenant, right? Acum Dumnezeu spune căsnicia e stabilită printr-un legământ. We saw that stated clearly in Malachi 2:14. Am văzut lucrul acesta clar în Maleahi 2:14. So I'm at point C now. This is the most solemn pledge Ne uităm la punctul C, este cel mai solemn jurământ that a person can ever make. pe care îl poate face o persoană. That pledge is made before God. Și acest jurământ este făcut înaintea lui Dumnezeu. Proverbs 2:17 describes an adulteress Proverbe 2:17 descrie un adulter as a person who left the partner of her youth sau un priacurvar care își părăsește partenerul tinereții sale and ignored the covenant she had made și before God. ignoră legământul pe care l-a încheiat înaintea lui I'm Dumnezeu. sharing verses with you so you can take your people to these verses. Vă dau aceste referințe biblice pentru a-i conduce pe oamenii dumneavoastră să înțeleagă. Scripture sets marriage forth as a covenant relationship. Scriptura arată că căsnicia este un legământ. Solemn pledge made before God and to your covenant partner. Este un jurământ solemn făcut înaintea lui Dumnezeu între doi parteneri. Now, point D, I find many people, even especially Christian people, I'd say, La punctul D, aș vrea să spun că mulți oameni, sau poate în mod special cei creștini, very confused about this. sunt confuzi cu privire la asta. So I wrote there, the covenant, not consummation or sexual involvement, makes the marriage. Și am scris aici legământul, nu consumarea căsniciei face o căsătorie. Aici e scris definește căsătoria, dar cred că mai bine e face căsătoria sau aduce în ființă căsătoria, da. Yeah, I listed 3 portions of scripture there.
Vedeți trei referințe din Scriptură aici. Somebody over here turn to Exodus 22, 16, Cineva de 17. aici să citească Exod 22, 16 la 17. In the middle here, Matthew 1, 24, Aici 25. cineva să citească Matei 1, 24 la 25. Outside here, John 4, 17 and 18. Și cineva din dreapta, chiar în margine, să citească Ioan 4, 17 la 18. All too many people, Christian people, are in the wrong, unbiblical habit Sunt mulți creștini care dezvoltă un obicei nebiblic of thinking that sexual intimacy between two people makes them married. când cred că relațiile fizice, sexuale sunt cele care clădesc sau definesc legământul acesta. A young girl, a young man fall in the sin of sexual intimacy. Un bărbat, un tânăr cu o tânără cad în păcatul curviei And the mom and dad say, we have to be together now because și mama și tata spun, păi ei trebuie să fie împreună acum, că iată ce s-a întâmplat. but that's not what the scriptures say. Dar Scriptura nu spune Someone asta. read Exodus 22, verse 16 and 17. Cineva să citească Exod 22, 16 la 17. Dacă un om înșală pe o fată nelogodită și se culcă cu ea, îi va plăti zestrea și o va lua de nevastă. Dacă tatăl nu vrea să-i o dea, el va plăti în argint prețul zestrei cuvenite fetelor. Okay, mulțumim. Now, in that portion of scripture, În aceste versete, we see the man who seduces a virgin must marry her. observați că un bărbat care seduce o femeie, o fecioară, trebuie să se căsătorească cu ea. Dar, If the father refuses, he cannot marry her. dar dacă tatăl refuză, el nu se poate căsători cu ea. This means the sexual act does not make the woman the man's wife. Ceea ce înseamnă că actul sexual în sine nu o face pe acea tânără automat să devină soția lui. How about Matthew 1, verse 24 and 25? Ne uităm la Matei 1, 24 la 25. Când s-a trezit Iosif din somn, a făcut cum îi poruncise îngerul Domnului și a luat la el pe nevastă sa. Dar n-a cunoscut-o până ce ea a născut un fiu și el i-a pus numele Iisus. We know that beautiful story well. Știm cu siguranță această istorie minunată. And Mary is called Joseph's wife there, right? Și Iosif s-a căsătorit cu soția, cu Maria. Da. But what hadn't happened? Dar ce nu s-a întâmplat încă? They didn't have Exactly. No sexual relations there, right? Nu au avut relații sexuale. So here again, we see that according to God's word, it's not sexual intimacy. Observați, potrivit cu cuvântul lui Dumnezeu, că nu intimitatea sexuală, That's not what establishes the marriage. nu asta stabilește căsnicia. How about John 4, verse 17? Cineva să citească Ioan 4, 17 la 18. Femeia i-a răspuns, n-am bărbat. Iisus i-a zis, bine ai zis că n-ai bărbat, pentru că 5 bărbați ai avut și acela pe care l-ai acum nu ți este bărbat. Aici ai spus adevărul. Now, in that section of scripture, În acel text, Jesus says this Samaritan woman Domnul Iisus vorbește cu femeia aceasta is living with a man who is not her husband. și el îi spune că ea trăiește cu un bărbat care nu este soț. She's sexually involved with him all the time. She's living with the guy. Ea trăiește cu acest bărbat, are relații sexuale cu el tot timpul. But they're not married. Dar nu sunt căsătoriți. What they're doing is sinning, right? Ceea ce fac ei este să păcătuiască. It is a covenant which establishes marriage. Legământul stabilește. A couple is married when the official they stand before says, I renounce you, man and wife. Legământul se întâmplă atunci când auzim cuvintele acelea.
Acum vă declar soț și soție. Let's take just about a 5-minute break there, Luăm o pauză scurtă de 5 and then minute we'll come right back. și mai apoi ne întoarcem.